Salutare fraților și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi, înainte de a începe videoclipul în sine, aș vrea să vă vorbesc puțin despre telefoane, în general, de-a lungul istoriei, dar fără să dau nume și fără să dau modele și așa mai departe. Atunci când au apărut telefoanele mobile, fiecare producător venea cu câte ceva nou. Recent, evident că nu mai ai cum să inovezi atât de mult în industria de telefonie mobilă. În schimb, Samsung, Huawei, dar și alți producători au luat o decizie destul de ciudată. Să scoată foarte multe modele pe piață și, bineînțeles, modelele alea sunt doar variații pe aceeași temă, cu o chestie mică în plus sau cu o chestie mică în minus. Și cu toate acestea, lumea alege telefonul în funcție de diferite motive. Ceea ce mi se pare mie foarte ciudat este că majoritatea producătorilor lansează un telefon mobil, iar următorul model nu repară ceea ce a fost greșit la modelul anterior. Mulți dintre voi o să mă contraziceți și o să spuneți: Dragoș, dar nu ai dreptate, că nu e adevărat. Da, într-adevăr. De exemplu, Note 10, toată lumea a zis: bă, domne, ai pe stânga, dar n-ai pe dreapta, dar ai noci, dar n-ai noci, nu știu ce, așa că au pus punch hole-ul pe mijloc. Bineînțeles, este o chestie pe care am citit-o și eu la rândul meu pe internet și nu pot să spun dacă este sau nu o decizie pe care Samsung a luat-o în urma ascultării consumatorilor. Dar este discutabil. Astăzi vom vorbi despre Xiaomi Mi 9 Lite. Dar, înainte de a vorbi de Xiaomi Mi 9 Lite, aș vrea să vă spun de ce mie îmi plăcea la un moment dat Sony, de ce mi-a plăcut LG, de ce mi-a plăcut Samsung și așa mai departe. Atunci, sau mai bine spus acum câțiva ani de zile, fiecare producător avea ceva al lor specific. Te duceai la Sony pentru că pur și simplu îți plăcea muzica, aveau telefoane care se auzeau foarte bine și în ultima vreme au fost depășiți inclusiv de un telefon de buget. De ce? Pentru că probabil Sony vor să-și vândă partea lor de audio separat. Cine știe, habar nu am, nici măcar nu m-a interesat. Ceea ce vreau eu să spun este că acum majoritatea telefoanelor sunt una și același lucru. Ce mie că mi-au Huawei care are Emotion UI, ce mie că mi-au Xiaomi care are MIUI, ce mie că mi-au Samsung unde am DeX Mode și așa mai departe. Funcționalitatea de bază este aceeași pe fiecare telefon cu o interfață mai mult sau mai puțin diferită. În schimb, ce apreciez la Xiaomi în ultima vreme este că încearcă să repare greșelile pe care le-a făcut cu dispozitive anterioare. Și aici vor vorbi despre Mi 9 Lite. Da, este o versiune Lite a lui Mi 9 care a apărut, am și uitat când i-am făcut review, însă între timp a mai apărut Mi 9 SE, Mi 9T, care se vinde ca Redmi K20 în altă parte, Mi 9T Pro, iar acum Mi 9 Lite. Ce încearcă să facă Mi 9 Lite? Practic încearcă să repare ceea ce au greșit la Mi 9-le normal, cum ar fi senzorul ăla de sub ecran care nu era extraordinar de rapid sau acea cameră care, deși era destul de performantă, nu avea o calitate foarte bună și la fel de apropiată față de Mi 8 când apăruse. Practic, cumva nu au fost consecvenți în creșterea în calitate. Și de aceea au scos Mi 9T sau Redmi K20, un telefon de buget care face o grămadă de chestii și este foarte interesant, pe care eu vi l-am prezentat și am fost foarte entuziasmat de el. La fel și Mi 9 SE, care de fapt Mi 9 SE îl prezentasem înaintea lui Mi 9T, dar ce mai contează? Mi 9 SE din nou era un telefon de buget care se dădea telefon high-end, dar și prin aspect și prin faptul că nu avea jack. Da, era un telefon ieftin care nu avea jack, dar trecem din nou peste acest lucru. Și ajungem la Mi 9 Lite, un telefon pe care eu îl consider cât se poate de polișat, să spunem așa, și este cam tot ce ar avea nevoie un utilizator de rând. Însă, nu trebuie să mă credeți pe cuvânt, hai să deschidem cutia și să vorbim despre acest telefon. Și da, o să spuneți: Dragoș, dar ești fanboy Xiaomi, dar ești fanboy Huawei, dar ești fanboy... Nu, nu sunt fanboy, sunt pur și simplu entuziasmat sau pur și simplu apreciez atunci când un producător îmi oferă un device pe care eu să-l folosesc în diferite scenarii. Chit că are o cameră mai bună, chit că nu se aude la fel de bine, dar se aude bine pe căști, chit că are un ecran decent și așa mai departe. Din punctul meu de vedere, Xiaomi Mi 9 Lite atinge niște puncte pe care ar trebui să le atingă toate telefoanele, însă nu este cazul. Hai să ne uităm la el, să-i deschidem cutia. Evident că i-am deschis cutia înainte, doar o să facem unboxing-ul ca să vedeți și voi ce găsim în cutie.
Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Este un telefon dual SIM pentru că avem două e-mail-uri aici, 6 GB RAM cu 128 de GB spațiu de stocare intern, iar culoarea este Onyx Grey. Și da, avem 6 GB RAM pe un telefon mid-range. Am să-l las deoparte pe domnul telefon și să ne uităm sub capac. Hai să dăm și plicul ăsta la o parte. Avem încărcătorul, 5V 3A, 9V 2A, 12V 1,5A. Deci se încarcă foarte repede bateria cu acest încărcător. Bravo Xiaomi pe telefoane de buget, mă rog, mai mult sau mai puțin buget. USB tip C, cablu de alimentare și încărcare și cam atât găsim în această cutie. Deci nu căști, nu cred că am văzut vreodată căști la Xiaomi. Aici avem cheița pentru sertar, husa specifică din silicon, care este destul de drăguță, și papetărie. În ceea ce privește designul telefonului, se aseamănă foarte mult cu Mi 9 cel original, adică primul model de Mi 9. Aranjamentul camerelor este la fel. Aici avem blitzul, avem Xiaomi scris pe partea aceasta. Pe față avem un teardrop notch, butoanele sunt pe partea din dreapta. La baza telefonului avem benzile GSM, grila difuzorului, grila microfonului și portul de alimentare. Iar în partea de sus avem mufă jack audio 3,5, gaură pentru microfonul secundar și, surpriză, da, în 2019, aproape de 2020, avem un port infraroșu. Așadar poți să folosești acest telefon pe post de telecomandă. Mai am de verificat o singură chestie, iar aici este vorba de sertar. Hai, nu fi hibrid. E hibrid. Ei, nu poți să le ai pe toate, dar oricum la 128 de GB spațiu de stocare intern, nici nu știu de ce ai mai avea nevoie de spațiu de stocare și mai mult. Hai să stingem puțin luminile, că vreau să vă arăt ceva. Tadam! Logo-ul de la Xiaomi se aprinde RGB, n-ați-o pe asta. Poftim? Da, exact, se aprinde RGB. Xiaomi Mi 9 Lite din septembrie 2019. Este un telefon foarte finuț din punctul meu de vedere, stă foarte bine în mână, iar aceste margini curbate, chiar dacă nu sunt un adept al tipului acesta de design, e bine, face ca telefonul să stea foarte bine în mână, atât în poziția portret cât și în poziția landscape, ca atunci când te joci sau te uiți la un film. Cântărește undeva la 179 de grame, este dual SIM după cum am menționat și mai devreme și este făcut din sticlă și din aluminiu. Bineînțeles, aluminiul este găsit pe ramă, iar sticla pe față și pe spate. Display-ul este protejat cu Gorilla Glass 5, cei de pe GSM Arena menționează faptul că are o luminozitate maximă de 600 de nits și display-ul este HDR, așadar ar trebui să poți să vezi conținut Full HD la o calitate destul de bună. Rezoluția este Full HD plus 2340 de pixeli pe 1080 la 6,39 inch în diagonală, undeva la 85,8% screen to body ratio și o densitate de 403 pixeli per inch. De asemenea avem și un aspect 18,5 pe 9 și panoul este Super AMOLED. Hai să vorbim și de hardware. După cum am spus, avem 6 GB RAM, modelul pe care eu îl am aici, și Snapdragon 710. Și înainte să zici, e un 710, este un amărât de mid-range. Da, într-adevăr este un amărât de mid-range, însă Xiaomi se laudă că ar avea UFS 2.1. Practic, memoria, flash-ul pe care sunt scrise informațiile este mai rapid decât un flash obișnuit. Am auzit asta la Samsung, că au implementat această tehnologie și așa mai departe. Însă nu este nimic nou sub soare, este pur și simplu UFS 2.1 pe Xiaomi. Acum nu avem absolut nimic în cache și nimic în aplicații recente. Hai să dăm un apel, se deschide destul de repede, un mesaj, după cum ați văzut s-a deschis la fel de rapid. Browserul, din nou rapid. Alt browser pe care l-am instalat și am vrut să-l testez se numește Vivaldi. Pentru un 710 eu sunt cât se poate de mulțumit în rapiditatea cu care se mișcă interfața. Nu am absolut nicio problemă și faptul că aștept undeva la 0,3-0,5 secunde
să mi se deschidă Play Store-ul sau o aplicație, e bine, nu mă deranjează. Versiune de Android 9, MIUI 10.3.4. Hai să vorbim și despre camere. Oh, era să uit. Avem senzor de amprentă în ecran și este destul de rapid. Și cu cât îl folosești mai mult, e ca și cum telefonul te recunoaște și se deblochează din ce în ce mai rapid, fără să trebuiască să stai cu degetul foarte mult. Așadar, poți să-l blochezi și să-l deblochezi de vreo 20 de ori și după aia se va debloca aproape instant. Poftim. 48 de megapixeli senzorul principal cu 8 megapixeli ultra-wide și 2 megapixeli senzor de adâncime. Camera este capabilă să filmeze 2160p la 30 de cadre pe secundă, 720p la 960 și Full HD până la 120 de cadre pe secundă. Camera de selfie este de 32 de megapixeli și este capabilă să filmeze Full HD 30. În ceea ce privește aplicația, aceasta nu a suferit foarte mari schimbări. Avem aici modurile, butonul care te lasă să selectezi între vederea normală, 2x, dar este 2x cu crop, și 0,6x, adică ultra-wide. De asemenea, camera ultra-wide nu are autofocus, așadar este mai mult pentru fotografii tip landscape și așa mai departe. Bineînțeles, modul meu preferat este modul Pro, unde te lasă să te joci cu camerele, cu ISO, shutter speed, diafragma, mai mult sau mai puțin, așa, și white balance. Pe partea de conectivitate avem ABGN și AC, 5 GHz, dual band și așa mai departe, Bluetooth 5.0 cu aptX HD, așadar dacă ai o pereche de căști cu aptX vei avea un semnal și o calitate foarte bună pe audio prin Bluetooth. Avem și radio, NFC și USB 2.0 tip C. Da, puteau să pună 3.1, însă nu s-au sinchisit prea mult. Oricum, cât de des copiezi fișiere foarte largi de pe memoria telefonului. Bateria se încarcă rapid la 18W și are o autonomie destul de bună, având în vedere că are o capacitate de 4030 de mAh. Mai trebuie să ne jucăm PUBG, iar asta vom face acum. E bine, exact cum am presupus, jocul s-a dat automat pe High. Tocmai s-au randat texturile, după cum ați putut observa. Jocul se mișcă foarte bine și mi se pare interesant că nu s-a încălzit până acum. Deci am dat de telefoane care s-au încins deja la momentul acesta, însă Mi 9 Lite nu are absolut nicio treabă. Băi, mie îmi place până acum. Nu am de ce să mă plâng. Nu mi se pare nici extraordinar, dar nu mi se pare nici rău. Mi se pare că așa ar trebui să se miște absolut orice telefon și nu ar trebui să-l laud pentru ceva ce e normal să facă. E bine, după cum am promis, trebuie să vorbim și despre calitatea foto și uitasem mai devreme, bine că mi-am adus aminte. Teste sintetice. Așadar, hai să aruncăm o privire în AnTuTu Benchmark, unde am scos 175.040 de puncte. Pentru un Snapdragon 710 mi se pare suficient din punctul meu de vedere. Și în Geekbench 5, nu mai avem Geekbench 4, avem 394 de puncte pe single core și 1494 de puncte pe multicore. Acum, calitatea foto. Nu pot să spun că este proastă, nu pot să spun nici că este foarte bună, însă mi se pare suficientă pentru fotografii de vacanță, inclusiv suficientă pentru oameni care vor să-și hrănească spiritul artistic. De ce? Pentru că poți să iei telefonul, poți să-l pui pe un trepied, poți să te joci cu acele setări manuale, ai și efectul acela de bokeh, care nu este dat software. De ce? Pentru că avem senzorul separat pentru adâncime, cel de 2 megapixeli. În fine, este mai mult un gimmick din punctul meu de vedere, însă există, te poți folosi de el și atunci când te plictisești, bineînțeles, poți să scoți telefonul și dacă îți place să faci fotografii, te poți distra. Plus, ai și aplicațiile de editat fotografii, cum ar fi Lightroom, Adobe Photoshop pentru mobil, Snapseed și așa mai departe. Play Store-ul este plin de astfel de aplicații. Hai să vorbim puțin despre camerele de 48, 108, 5000 de megapixeli care există pe piață. Cel mai basic lucru pe care ar trebui să-l știm cu toții despre camerele de fotografiat sunt raportul între dimensiunea senzorului și megapixelii. Degeaba am eu un senzor foarte micuț
și mulți megapixeli, pentru că practic pixelii ăia sunt acolo înghesuiți într-o arie foarte mică. Așadar este aproape de imposibil să captezi lumină foarte bună și detalii foarte multe. Și de aceea există soluții software precum la Google, precum la Samsung, la Huawei și așa mai departe, care să treacă de acest impediment. Trag linie și spun aici că este unul dintre telefoanele care îmi plac cu adevărat și mi-e foarte ușor să le recomand majorității. Până data viitoare, nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și totodată nu uita să-ți dai cu părerea în secțiunea de comentarii de mai jos. Rămâi cu noi pentru că urmează să avem un review la Amazfit GTR, un smartwatch care ar trebui să fie de buget, dar nu este de buget, este ceva mai ieftin decât GT-ul de la Huawei și bineînțeles ceva mult mai ieftin decât Active 2 de la Samsung.